Hei, bună! Eu sunt Elena. Aceasta este o prezentare a mea și aș vrea să vă spun adevărata mea identitate. Pe mine mă cheamă Elena Beatrice, numele de familie nu o să-l specific, adică nu o să-l zic. Fără reclamea într-un fel, unii copii îmi zic Eliza și mi-mi place numele ăsta, deoarece nu știam ce nume să îmi mai pun pe Minecraft și am zis că, băi, hai să-mi pun numele Eliza și mi-a venit mie un număr așa în minte, numele acesta l-am avut și pe Minecraft și da, și apoi mi-am numit și canalul așa, doar că acum mi l-am schimbat în numele meu real, nu mai vreau să mă ascund. Mă cheamă Elena679, am ales numărul ăsta ca să fiu unică, adică ca să nu mai fie una care o cheamă Elena679. Că mai sunt youtuberițe care le cheamă Elena, dar că să nu fie și 679, adică să fiu unică. Am 30 de abonați, mă bucur. Voi posta videoclipuri mult mai ca lumea și vă promit că o să am calitatea videoclipurilor mai bună, adică videoclipurilor pe Minecraft. Bun. Dacă voi face ceva în videoclipuri și ați mai văzut și la alți youtuberi, vă rog frumos să nu vă luați de mine, deoarece și mie îmi vin idei, adică mă inspir de la youtuberi. Și o să fac și promovări. Bun, da. Deci, aceasta este prezentarea mea. Eu sunt Elena și mă bucur că v-ați abonat la mine. Sper să-mi dați like și să-mi comentați la videoclipuri. Nu cer mai mult, deoarece nu vreau. Cei care nu v-ați abonat la canalul meu și vă plac videoclipurile mele, dar întâi, adică așteptați să vă mai uitați la videoclipuri și apoi abonați-vă dacă vreți. Sau abonați-vă acum, cum vreți voi. Doar că așteptați, doar ce n-am totuși. De la un videoclip vă abonați, adică ar fi ciudat. Bun. Da, deci dacă nu v-ați abonat, încă abonați-vă acum, dacă vreți, și vă pup. Eu am fost Elena, am mai repetat aceleași lucruri de 1000 de ori, știu. Bun, cam atât a fost cu această mică și scurtă și drăguță prezentarea mea. Bye!